Hei, eu și Cătălin Escu și astăzi, în acest episod, voi arăta cum să faceți slime comestibil fără bezele. Și ca să facem acest slime comestibil fără bezele, avem nevoie de făină, ulei, zahăr praf, un bol, o lingură, colorant, apă și esență. Și vom pune în bol o lingură de zahăr pudră fără moț și o lingură de făină. Și dacă vreți să fie cât mai dulce, puneți mai mult zahăr pudră și amestecăm. Vom pune puțin colorant în mijloc și vom amesteca. Vom adăuga puțin ulei. Mă rog, mie nu mi-a ieșit cu colorantul, dar nu contează culoarea. Am uitat să zic că amestecați după ce puneți uleiul și apoi puneți o lingură de apă. Vom pune puțină esență de vanilie și amestecăm. Și ne va ieși asta, mă rog, da. Eu am mai pus făină și zahăr pudră pentru că mi-a ieșit prea moale. Și din greșeală mi-a ieșit, pentru că am pus prea mult, mi-a ieșit un Play-Doh comestibil, dar nu mă deranjează. Hai să gustăm. Acum hai să gustăm puțin. Am emoții, poate va fi prea bun. Like!